ploaia e distractivă, dar nu când îți propui să mergi undeva în aer liber. Nu am mai văzut niciodată o ploaie așa mare în viața mea! În episodul anterior v-am arătat cum am retrăit niște amintiri și cum am ajuns la Cluj cu o mașină electrică. Iar astăzi suntem tot în zona Clujului și vă luăm cu noi în vizită la E.ON Homestage. Până să ajungem să ne strecurăm printre picuri și să oculim ploaia, haideți să ne trezim, nu știu, așa, într-un mod ideal. Vedeți un pic combinațiile de fond de ten, sunt trei, un CC și le combin așa, fac un mix, un shake și e și cu SPF 50. Repede. Bună dimineața, Peter, mamă, ce primire, ce dimineață. Bună dimineața și vouă tuturor. Ziceți voi de nu am nimerit undeva în paradis, nu știu, foarte fain aici, la casele cu stuf. Aici, yeah. Asta e tipic românesc și asta e de la pește făcut, wow. În stil de la Viena. Wow, mulțumim! Și mamelare sunt făcute casă toate, mai vine ceva, imediat. Aș veni aici numai pentru mic dejun, adică și numai să iei mic dejun aici. Trebuie să dormi. Frumos, cu priveliște, cu natură, cu verde, ce fain! Aici este cu șunga, cu spanac, ribi, omletă. Da. Micul ăsta dejun este preferat de mine, Maxim. Nu numai arată bine, dar e și bun la gust. Da. Deci chiar e... Deci oamenii ăștia chiar au habar de ospitalitate și de plating și de gusturi. Da. Sunt doar ei doi. Uh-huh. Ce fain, ce business fain așa de... Da. Cum ar fi putea să fie? Avem și noi o chestie din asta și oamenii care se uită la noi să vină la în vizită. V-ar plăcea să veniți la noi în vizită. Mamă, ce grindină e pe jos. Uai, dar ce rece. Wow, și ce vreme frumoasă era azi dimineață. Incredibil de frumoasă. Și ia uite ce e aici, că mi-e frică să ies afară. Deci noi ar trebui să mergem la căsuța E.ON, dar ia uite cum e vremea. Nu știu cum o să fie, dar asta este ploaia de vară. Cel mai probabil o să se liniștească și o să putem să... Uite-le. Unde-i Scarlett? N-am mai văzut așa ploaie în viața mea. Uite-le. Zici că e Michael Jackson. Tu nu știi cum mi-a prins ploaia pe piatra Craiului. Așa, tu știi cum era? Exact. Am văzut una atâta. Era imensă. Imaginați-vă ploaia asta și să fii pe munte. Și cu bebelușul, cum era? Bebelușul de 3 luni. Am plecat, era senin, frumos, tot. Ce? În jumătate de oră? Am să vă bat într-o ploaie foarte mare. Hai. Mamă, dar ce rece e. Nu am mai văzut niciodată o ploaie așa mare în viața mea! E foarte mare, hai înăuntru! Acum ne ducem la duș. Să nu faci apă pe jos, bine? Mamă, ce caldă e apa! Viața mea! Ah, e faină! Păi după baia aia în ploaie, cu gheață, te cred. N-avem cum să ieșim. Ce ne facem, iubi? Nu știm ce să facem, așteptăm să treacă ploaia și după aia o să mergem. Poate nici nu plouă acolo. Noi suntem la o oră distanță de unde este Electric Castle și căsuța E.ON Homestage. Noi trebuie să ajungem acolo, că asta ne-am propus, de asta am venit. Mamă, ia uite cum filmează mașina asta în față. Foarte fain. Suntem cu mașina electrică de la E.ON, da? O BMW iX1. Ați văzut poate vlogul anterior în care ne-am alimentat și la E.ON Drive. Acum plecăm de la casele cu stuf. Avem o oră de mers până la Electric Castle ca să vedem căsuța E.ON Homestage. Dragilor,
Voi vedeți ce se vede pe tavan, copii? Pic, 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 pic. Vine ploaia, bine îmi pare. Nu mi-am luat pelerina de ploaie. Mamă, deci cum se vede, Odita mai furtuna. Noi trebuie să ajungem acolo. Am și anunțat pe Instagram că o să ajungem cu mulți dintre voi. Cred că ne vom vedea acolo. Chiar am primit un mesaj de la cineva. Zicea, băi, când veniți că vă caută poliția? De ce? Păi sunt aici niște jandarmi, ziceau că sunt fanii dumneavoastră și... Amza doarme de numa. Vreau să văd acum vremea, cum e. Zice că nu plouă. Păi, dar nu plouă afară. Nu vezi că nu zice pe vreme că plouă? Ai, ce ploaie. Mamă, deci cum e grindina? E peste tot grindina. Ia uite, vezi? Vedeți grindina? Frate Brodisan, zi-ne un pic, plouă la tine. Plouă, Brodisan, e a ta pe sub cu gheață. Ce faceți, familie? Foarte bune! Mamă, nu se înțelege nimic. Vreau să verificăm dacă mai plouă. Bine că s-a oprit. Bine, bine, te pupăm, pa. Hai că s-a făcut frumos. Băi, este ciudat. Odată plouă, odată stă, odată e gheață, odată e întuneric, odată e ceață, odată... Bun. Ok, și am intrat, mergem direct la căsuța Eon. Festival, încolo. Wow! Căsuța noastră! Hai să mergem la căsuță pentru că, cine știe, poate vine ploaia, n-apucăm să ne întâlnim cu nimeni. Uite căsuța acolo în depărtare. Hai, la căsuță. Dar e aceeași. Este fix aceeași, numai că aici este tematica de festival, de scenă. Ia să vedem, sunt chiar curios ce activități vom avea înăuntru. Data trecută ne-am distrat foarte tare, acum să vedem. Așteptările sunt sus. Deci ce se întâmplă cu Eon la festival aici, da? Deci cu fiecare activare pe Instagram pe care o fac oamenii, adică noi, eu alții că... care vin, da? Nu, tati, te corectez, scrie acolo, 200 de mii de kilowatts, deci liceului Romulus Ladea, liceul de arte din Cluj-Napoca. O să facem și noi activarea asta, dar asta e scopul. Noi am venit să adunăm oamenii aici, oamenii vin, fac activarea asta și ei transformă activările în curent electric. Acolo, în partea, dacă voi vedeți, elevii ăștia, artiști, desenatori, fac un graffiti. Și cred că până mâine undeva o să termine. Deja arată foarte bine. Trebuie să facem și un tur al căsuței. Căsuței, da. Este ceva diferit față de data trecută când am fost. Să vedem ce s-a schimbat, să vedem ce e la fel. Ce e la fel este că este din nou craft de loot. Ce este iară fain este că noi am anunțat într-un reel pe Instagram și văd că deja au venit oameni cu care să ne întâlnim. Asta e foarte fain, ne bucurăm foarte mult că ați venit. Suntem la Eon, la Homestage, exact. Da, deci este casa independentă energetic. Băi, fiți atenți la mine, căsuța asta are panouri fotovoltaice și tot ce vedeți voi aici este alimentat de panouri. Motivul pentru care noi suntem aici și pentru exact. Care Eon este aici este ca să strângem donații de energie pentru liceul de arte din Cluj. Până acum s-au strâns 29.000 de kilowatt-oră. Mai este până la 200.000. Dacă țineți minte la Sports Festival, aici jos erau niște chestii de sport. Acum sunt tobe de cântat. Deci gândiți-vă că toată energia ce se folosită la casa Homestage este totul de la panourile alea solare. De la chestiile alea de sus, da? Vă imaginați așa ceva? Ok, hai să mergem în bucătărie să vedem acum dacă se mai face loot sau se fac alte chestii. Spune-ne ce faci. Bine. Bine. Deci noi am mai fost aici și când am fost la Sports Festival și l-am tăiat, a plăcut foarte tare, mai ales și mie încă am chestiuța aia micuță, inima aia din loot. E foarte fain aici, adică nu poți să vii aici și să n-ai nimic de făcut. Mereu ai ceva de făcut. Să te ajut. Mulțumesc. Dar poți să vii aici că mai iau din astea. Stai, să facem noi două împreună, ca niște sudori. I'm ok, thanks. Uite asta, un roz doar. Ok. Livingul ăsta reprezintă eficiența energetică dată de centralele pe condensare. Noi ne-am schimbat centrala acasă și vă zic că cu adevărat face o economie la gaz. Știi, Melissa? Ai simțit da. Și tu economia asta? Da! Da! A primit mai mulți bani în buzunar. No. Nu, centrala pe condensare este un musai în epoca asta. Poate nu consider că e destul de veche pe cea veche să o înlocuiești, dar eu zic că în ceea ce privește prețul, imediat îți recuperezi banii. Eu sunt de acord cu Dada pentru că tatăl meu chiar știe chestii. El e documentat. Da, covlă.
Noi ne lăudăm unul pe altul așa, fii, mama, mama. Cum? Hai să mergem să vedem cum arată camera aia de sus. Ploaia asta vine peste tot după noi. Ce face Melisa? Și dacă vine din nou cu gheață. Și dacă vine cu gheață. Auzi, dacă vine, trebuie să mergem prin ploaie acasă. Ideea e că n-avem haine de schimb și n-avem nimic mai gros. Wow, cum e cerul. Tot mai negru. Hai să facem turul, că cine știe, poate ne prinde ploaia. Aici înăuntru sunt niște oameni care dorm pe jos. Poftiți. Haideți să nu îi deranjăm. Foarte frumos, uite arta pe care a făcut-o elevii de liceu, da, de arte. Da, Melisa, impresionant. Ce sunt eu impresionat este că avem aici doi oameni care dorm buștean în frigălău ăsta pe care îl face aparatul ăla de aer condiționat. Sincer. Uitați aici adevărata demonstrație cum că aerul condiționat montat de on face treaba încât te relaxează. Ia uite cum dormi la festival. Bună ziua, ne puteți spune ceva despre dumneavoastră? Da, ce să zic, mă simt foarte bine. Uite, stau aici, mă bate aerul conținut în cap, dar chiar n-am nimic. Ce părere aveți de aceste opere de artă? Ce să zic? S-a trezit! Gata, plec. Glumă, glumă, dar E.ON are și servicii de montaj de aer condiționat. De asemenea, o să aveți un link în descriere pentru mai multe detalii. Haideți să facem treaba asta cu activarea pe Instagram de care vorbeam mai devreme. Deci, acestea sunt instrucțiunile pentru a activa. Deci, primul, trebuie să scanezi QR code aici. După aia află nivel. Uite, s-a deschis direct Instagram. Da? Da, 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 da. Și uite așa s-au donat 100 de kWh către liceu. Bun, trebuie să vă uitați în jos. Deci în jos panourile. Aici sunt panourile fotovoltaice despre care vorbeam. Dragilor, astea alimentează toată hardughia asta de casă și toate chestiile care sunt înăuntru, inclusiv aerul condiționat pe care l-ați văzut voi mai devreme jos. Melisa, ce vrei să vezi? Ce frate, improvizăm! Parte prietenul nostru este la alt stand undeva, el e prezentator. Prezintă și el acolo, ne bucurăm că ne vedem și acasă de aici. Salut! Salut! Ești de aici, de la liceu? Da! Da? Da. Zi-mi un pic, ce ești dispus să faci ca să primească liceul vostru 10.000 de kW? Să facem desenul ăsta, da? Facem. Te rog să ne explici ce ar putea să însemne opera asta. Păi un peisaj, dacă puteți vedea, ăla este castelul Banfi, dacă nu mă înșel. Aha. Ăla e castelul și este un peisaj, asta am făcut noi în cadrul evenimentului. Da. Bravo, Gai. Ceea ce vreau să zic e că sperăm să primiți cei 200.000 de kW. Ai aflat că s-au strâns până acum, de când am venit noi, până acum s-au strâns 43.000 erau. Deci am mai crescut. Până se termină festivalul, eu cred că o să ajungeți. Da, clar. Ajunge. Da. Mersi. Te descurci, Amza? Pic. Așa? Nu prea știu. Auzi, nu contează că înveți. Așa exersezi. Eu nu știu să mănânc cu bețe. Eu și acasă mai mănânc, mai avem niște bețe și mereu mai mănânc orice pe ele. Marti, ce ți-ai luat? Ce se vede? Niște portă la cum faci tu, dar altul e mai pum, pau. Tata poate merge și ăsta. Nici nu l-am întrebat, eu n-am zis nimic, n-am zis nimic, el a zis. Chiar sunt curioasă cum ne descurcăm ca și echipă. În cât timp crezi că o să faci 5 metri? Dacă i-am zis, cred că nu se va întâmpla. Da? Dragă familie, ne bucurăm de fiecare ocazie pe care o avem ca să ne întâlnim cu voi, așa că ne-am bucurat ca să ne întâlnim și cu atât de mulți dintre voi la E.ON Homestage. Noi o să ne întoarcem acasă, dar o să revenim la Cluj săptămâna viitoare, pentru că de aici o să luăm cățelușul nostru drag. Nu zic mai mult! Ne vedem curând la un nou vlog, pa!